Salut, bine ați venit la Supano. Suntem astăzi cu Florin, Codruț și Andrei. Avem o formulă nouă, dar de fapt lucrăm de mai mult timp împreună. Codruț este băiatul care ne ajută cu conturile de pariuri la Supano. Bun, astăzi o să încercăm să avem o emisiune mai scurtă, poate ne și iese de data asta. O să vorbim despre rookies, ce rookies noi au venit și cum se descurcă până acum. O să vorbim despre revenirea lui Kevin Durant și a lui Russell Westbrook la OKC. O să mai vorbim despre Golden State, care e echipa momentului, și despre ce face noul antrenor Steve Kerr. Și o să ne mai spună Codruț despre pariuri, care e strategia lui, ce urmărește, cum se joacă cu pariuri. Și cum faci bani din basket dacă nu ești un jucător plătit cu 100 milioane pe an. Da.